Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoză regresivă. Astăzi o descoperim împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Da. Cum găsești acest spațiu? Îmi stăruie trei imagini în față, se perindă. O, o fetiță blondă se uită în ochii mei, umană, și ca și cum aura sau ca o trenă în spate, e o imagine verde, da? Sunt ca o natură, dar e ca o țesătură, luminițe, puse ca într-o formă într-o anumită formă geometrică, la o anumită distanță. Așa, și este rotund în spatele, asta e partea ei. A doua, e o imagine cu căprioare care sunt ținute ca în țarcuri cușete, tip cușetă. Și a treia imagine este tot copila asta, matură, tânără, dar îmi vine în, în ani terestri, dar nu e așa, 30 și ceva de ani, 40, stă pe un tron, pletele lungi și privește universul. Și are o rochie așa ca o trenă, uh, ca o trenă, movuliu deschis combinat cu alb. Parcă e vorba despre ea. Da. Elena, la 3 se destramă toate iluziile, ca toate măștile. Da. Se ia toată cortina. 1, 2, 3. S-a schimbat ceva? Ne-am ridicat într-un spațiu mult mai înalt, o altă vibrație. Așa aici era, și acolo era vibrație frumoasă, energetic frumoasă. Bine, Elena, la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2, 3 și mergem într-un spațiu la 3 care corespunde temei de investigație de astăzi. 1, 2, 3. Ne activizăm sfera noastră de protecție. 1, 2, 3. Acum invit în fața noastră pe Maica Tereza. 1, Ah, 2, 3. despre ea era vorba. S-a prezentat.
Da, acum s-a prezentat ca o bătrână înalt, tot pe un tron stă. Cum arată? Aura albă. Deci este o energie albă, e conștiință. Și îmi spune că imaginea de pe Terra este sufletele care le-a protejat. În spatele ei le-a ținut. Elena, determine care este ADN-ul ei astral Păi, ADN-ul ei astral are cu multe combinații de ADN-ul. Este parte de conștiință dintr-o matrice. Ce este aici și ce a fost. Partea asta. Că este numai energia asta albă. Cu o parte de 30% de spirit. din ce dimensiune s-a prezentat ea? Cum? De pe tronul de informație. De pe Elena, tronul lui repetă, te avea. rog, că De pe tronul ea spune altceva. Mie îmi vine altă informație. Mie îmi vine de pe tronul lui Iahve. Ea spune de pe tronul ei. Deci aici când a venit, n-a venit din imaginea care am văzut-o a treia, ce este ea ca origine. A venit de la Iahve, aici, care și e învelită în costumația asta energetică mhm. de călugăriță. Și Bine, nu n-are imaginea concludentă cum a avut-o în a treia imagine. de asta Adică e acoperită de hainele astea rățești energetice. care ascund esența ei Da, adevărată, da? da, da. Păi de asta am spus că de îndepărtat toate iluziile, toate măștile. Bine, Elena, îmi permit să dialoghez cu Maica Tereza, Deci, folosind deci vorbim cu partea de Maica Tereza, cu partea asta, că ai spus Maica Tereza, a venit partea asta, că văd cele trei imagini copil, cea de pe tronul ăsta astral, care este mare, este o imagine care a venit ca și matrice și a venit, când ai zis Maica Tereza, a venit imaginea asta în Maică și partea asta care a fost în Maica Tereza. îmi permit să vorbesc cu ea. Da, cu partea de Maica Tereza, da. Bine, la 3 lasă-mă cu ea. 1, 2, 3. Agnes, Gonja Boiagiu, te salut. Da, Ăsta e numele tău adevărat, nu? nu, Maica Tereza. Maica Tereza a devenit mai târziu. Este ceea ce am manifestat în viața din Maica Tereza. Tu ai chemat-o pe Maica Tereza. N-ai chemat linia mea genetică. Maica Tereza ca manifestare. Îmi permit să-ți spun câteva întrebări legate de activitatea, de viața și activitatea ta.
care cred că o să fie interesante răspunsurile pentru cei care o să ne asculte sesiunea de investigație. Da, Bine, spune, te rog, când în 1919 a murit tatăl tău, ce sentiment real s-a instalat în sufletul tău de copil? Teama de o lume fără bani sau decizia rece de a nu mai depinde niciodată de un bărbat și de jocurile lui politice? de a fi în altă slujbă deasupra oamenilor. Nu Deasupra sunt, oamenilor. nu sunt oameni, indiferent ce sunt femei sau bărbați. În slujba lui Dumnezeu și a lui Iisus Hristos. Mama ta, Drănafile, îți însufla că viața este o vale a plângerii. Realizai deja la 10 ani că suferința altora poate deveni moneta ta personală și pașaportul spre veșnicie? Nu, mintea nu putea înțelege atunci. Aici a fost o chemare. O Din chemare. interior meu. A fost insuflată, a fost insuflat din partea lor și ce-am dus-o mai departe. Sentimentul simplității și depozitării că pot să trăiesc. Era ca o formă de libertate. Chemare din partea cui? În momentul când nu ai nimic în fizic și poți să trăiești foarte puțin din fizic, nu poți fi, nu te poți numi nici sărac, nici bogat. Și bogăția nu-i pe pământ, este în cer. Citind viețile martirilor, te imaginai în locul lor? Ce te excita mai tare, momentul propriei agonii sau puterea asupra celor care îți vor privi chinurile și le vor numi sfinte? Acum sunt în două energii separate. Energia asta mare de lumină, care nu corespunde cu ce am trăit eu și ce am vrut să explice simțeam și unde am fost condusă. Ca și cum mă transform. În momentul când le citeam, vedeam suferința. În mine exista sentimentul de suferință. Era implantat pe Implantat. suflet, pe suflet, în memorie. Momentul când am învățat să mă dăruiesc. Asta a fost program. Dăruiești Ru- cui? Rugă să te dăru.
să mă dăruiesc însăși pe mine. Credeam că El m-a creat. Cine e El? Dumnezeu la care mă rugam. Cum arată acel Dumnezeu? Nu l-am văzut niciodată. Cu adevărat îl vedeam doar lumina. Acum De ce nu l-ai rugat să-și ia forma lui adevărată? nu m-am gândit niciodată. Eu știu memoriile mele și în tot ce am învățat în rugăciuni era sub formă de foc viu. Și asta vedeam, focul viu. Și lumină puternică, fără să văd imagini. Modelul tău, care a fost Sfânta Tereza de Lisieux, propovăduia calea cea mică. De ce atunci tu, la 12 ani, simțind chemarea, ai ales cea mai sângeroasă și teatrală cale, drumul spre Golgota, dar nu al tău, ci a altora? Cineva trebuie să facă drumul ăsta ca să urmezi sufletele, să vadă un exemplu și să fie urmat, să mă urmeze, să duc cu mine acolo, la Dumnezeu, sufletele astea. El ți-a cerut să aduci sufletele lor cuiva lui? Acum cum văd, da, într-o formă sau alta o spuneam în rugăciuni, îi trimiteam la El să le primească și să le îngrijească, să aibă grijă de ele. Le-a îngrijit cu adevărat? Din energia care sunt acum și văd, nu le-a îngrijit, dar eu credeam că le îngrijește. Uite, la 3, lumina cea pe care o vedeai se va transforma în acel Dumnezeu pe care l-ai vrut să-L vezi tot timpul. 1, 2, 3, îl vezi acum? Hmm. Dezamăgire, mare dezamăgire. La 18 ani, părăsind Scopie pentru totdeauna, te-ai întors să-ți privești mama? Sau deja în interiorul tău răsuna fraza: eu plec să salvez lumea, iar tu rămâi aici să putrezești în atelierul tău? Așa credeam, dar acum văd că eram doar un pion, am fost un pion care a dus mult la El să construiesc drumul ăsta pe care El stă. Vai,
când ți-ai schimbat numele din Gonja, Boboc, în Tereza, ce parte din esența ta feminină, albaneză, umană, ai împrumutat în mod conștient pentru a deveni o unealtă fără chip al bisericii? Ce parte Da, am împrumutat? Partea lor. Am primit parte din ei, crezând că fac bine. Am dat partea mea de suflet, boboc, partea aia de cea mai frumoasă esență, ca de copil. Și am primit o parte de-a lor, credând că salvez lumea. Un program foarte puternic implementat de salvator. Acum am sacrificiul meu, sacrificiul lor, sacrificiul luminilor, care de fapt nu e fericirea din cer, e o altă nenorocire și nefericire. spuneai că mergi în India la păgâni. Este adevărat că mirosul de cardamon și de carne putrezită din scrisorile misionare te îmbăta mai tare decât mirosul de tămâie din abația irlandeză. Era partea mea din ei. Îmi plăcea să le miros. Nu le mâncam, dar le miroseam. Ai găsit acolo în India păgâni? Din punctul de vedere am adus păgân, dar văd că luminițele le-am trimis la el. L-am pielițat ăsta. Sunt închise sufletele alea. Fiecare bolnav avea o lumină în el. Îi deschideam calea și le primeam în pieptul lui. Să făcea tot mai mare. Zece septembrie 1946, în trenul spre Darjeeling. Vreau să aud de la tine intonația exactă a acelei voci. A fost șoapta unui tată iubitor sau porunca unui sergent care cerea să ieși din confortul de la Loreto și să te arunci sub gloanțele mizeriei? Era vocea de sus care îmi dicta. Și credeam că era în interiorul meu. O auzeam în mine. Dar de fapt era din partea care am cedat-o lor și era partea lui care vorbea și dicta. De ce ți-a poruncit Hristos să slujești celor mai săraci dintre săraci? Oare nu era mai logic pentru Dumnezeu să-i salveze pe cei care au o șansă să supraviețuiască și să-L slăvească mai departe? Ca suflete să le întoarcă la el.
din nou le aduce nenorocire în cea mai tragică experiență, ca nu se poată ridica, să-i reformeze programele și să-i aducă la el din nou. Cei care sunt sus în bogăție sunt deja ai lui și sunt sergenții lui. Tot ca să ia energie pe altă parte. Era Hristos acel ce ți-a porunțit? Nu. Era Și un trimis al lui, o parte din el, ca entitate. el avea nevoie anume de victime agonizând pe altarul ordinului tău, da? Sigur. Ai așteptat permisiunea Vaticanilor 2 ani. Spune sincer, te-ai îndoit vreo clipă de că aceasta era voia lui Dumnezeu și nu propriul tău ego, de proporții monstruoase, care cerea un ordin călugăresc separat, sub controlul tău exclusiv. E dacă partea lui era în mine, controla direct. Susținea asta. Era normal. Dacă vroiam să mă hotărăm altceva, nu știam altceva. Nici nu concepeam programele în totalitate. Memoriile mele adevărate mai există. Nici partea mea de suflet nu era în imaginea de pe tronul ăla din univers, care vede în univers. Doar o parte era la el, ce era în mine, de a plecat ca bobocul. A luat-o și a înlocuit cu el. Tariul alb cu bordură albastră, haina femeilor de serviciu. L-ai îmbrăcat ca simbol al smereniei sau ca un camuflaj perfect și o manevră de marketing pentru ca pe fundalul tău orice murdărie să pară sfințenie? E și asta, dar e vorba de slugărnicie. Pentru ei, modelul ăsta e slugărnicia perfectă. De a aduce suflete, că acolo sunt cele mai multe suflete. E ca o costumație care simbolizează slugărnicia. Și ordinul care face munca cea mai de jos și aduce cele mai multe, cele mai din cele mai pure suflete la nivelul de jos. Și ca să le aducă,
Nu trebuie să fie în bogăție. Trebuie să coboare la nivelul lor. Nu așa înțeleg. Cursurile de 3 luni de infirmier la Patna. Ai ieșit pe străzi Calcutei știind doar să speli răni. Realizai că fără calificare nu ești un ajutor, ci un răspânditor de infecții. Sau nu-ți păsa de trupuri, pentru că ținta ta era sufletele cu orice preț. Imaginea era să vindecă. Așa se vindecă. Și vin și ca imagine fizică și ca imagine simbolic religioasă. Am vrut să zic spirituală, dar nu mai merit. În 1952 ți s-a dat templul zeiței Cale. Ce energie ai simțit între zidurile Nirmal Hridăi? A fost victoria lui Hristos asupra demoniții sau fuziunea a două culte ale morții sub aceeași acoperiș? Mhm. Nu a fost nicio fuziune. A și o fuziune. Dar de fapt era acolo. M-am dus acolo, că acolo era rezonanța mea și acolo era locul care am fost trimisă. Și era tot energie feminină ca să corespundă a transformării. Din Ai fost a Cali, doua cale nu, am sau fost prima? într-un corp de Cali. Ai fost într-un corp de De cale? Cali, da, originea mare, coroană, sub formă. Imaginea mea veche, dintr-o întrupare veche. De ce ai numit azilul inimă curată când înăuntru domnea o mizerie demnă de o baracă de ciumă? A fost o ironie crudă sau credeai sincer că murdăria fizică purifică spiritual? M-am luat pe concepțiile locului și am adus o viziune nouă, interpretată într-un mod mai nou. Eu nu puteam să schimb tiparele înrădăcinate. Și modurile de viețuire. M-am mulat pe ele. Mă adresez ție acum, aflată dincolo de limită. Ai văzut cum un pacient cu dizenterie vindecabilă moare pe o pânză de cort? Ce simțeai în acel moment? Regret că lipsesc medicamentele sau satisfacție că încă un suflet a plecat corect prin chin? Trebuia să fiu lângă el. Îi deschid calea
către direcție care trebuia. Partea mea pământească și mentală suferea de asta, fiindcă vedea mizeria, dar trăia cu iluzia că se vor duce într-un trăiam cu iluzia că se vor duce într-o lume mai bună și nu vor mai fi mizeria asta. Îi scăpai de mizerie prin chin, nu? Și nu oricum era al lor. Am încercat un mod mai de igienizare, așa zis Salvator. Oamenii să devină, să aibă o igienă mai bună. De Ace fata, reutilizabile, plătite cu apă rece, în plină epidemie de HIV. Explică-ți logica. Chiar credeai că Domnul îți va feri pe oameni de SIDA, dar nu-i va feri de cancer? Sau pur și simplu ți era lene și îți părea rău de bani pentru o seringă normală? nu se putea procura. Și multe nu se știau. Ce se știa acum? Nu erau bani? Nu. Fizici. Nu-i ajungeau la mine. E ca și cum eu trebuia să fim în energia aia, să încerc o igienizare din tot ce se poate. Nu se știa prea mult, atât de mult, igienizările astea, care sunt în timpul vostru. Mai târziu le-am aflat, dar am rămas pe tiparul vechi, cu credința că se poate curăța. Și dacă se salva unul sau doi și se însănătoșeau, credeam că se pot salva mulți. Sau în momentul când le deschideam portal, se duceau într-o lume bună. Cât se poate de simplu. A terminat cu suferința de pe pământ. Fraza. Suferința este sărutul lui Isus. Acum, aflându-te în eternitate, repet-o, sună la fel de frumos ca Nu în pot. lumina bliților aparatelor foto? Aici nu mă sus, că nu e adevărat. E o minciună. Suferința e vibrația joasă cu care pleacă ca să pot să fie trase către. Începi să conștientizezi? Păi sunt în lumina asta, de vibrație înaltă și altă informație. M-am transformat instant și mi-a accesat parte de petrolul mare și altă informație. Nu corespunde deloc ce am experimentat, numai ca Tereza. Eram Pacientul. copil, eram Mhm. copilul inocent din prima imagine cu sufletele care credea că face cel mai mare bine. Să le scape din suferință.
Dar nu mai erai Boboc, erai Tereza. Nu făceam diferență. Tereza era partea de la ei. Mai era partea mea, partea de bubuc era la ei. O țineau, exercisa acolo. De-aia m-am și transformat într-o figură neplăcută la vedere. Pacientul care murea de cancer ți-a răspuns. Atunci spune lui Isus să înceteze să mă sărute. Îți amintești fața lui? Te-ai întors atunci pentru că în ochii lui ai văzut pentru o clipă adevărul, că ești o sadică. Ce poți În, spune despre asta? în primul rând că nu eram eu, partea mea era la ei. Era partea care mi-au dat-o ei. Era Tereza. Era parte de entitate. Tereza asta făcea. El era suflet, era încă conștient. Alesese sărăcia. De-un fel l-am obligat. De ce aveai nevoie de agonie? El n-a venit aici să vorbească. Am venit doar eu, ca și conștiință și partea de... N-a venit cu mine să dea socoteală. Tereza, entitatea, a venit memoria, informația mea. Spune, Te întreb, de ce aveai nevoie de agonie? De ce nu puteai să-i dai omului morfină ca să adoarmă în pace? Oare o moarte liniștită fără durere este un PR prost pentru suferi sfințenia catolică? morfina ducea la altă entitate. Nu se ducea. Aici era agonia specifică. Nici morfina nu este o alegere. Omoară și înconjoară energia asta neagră, adormirea. De fapt, morfina adorme totul ca să simți. Este cei care sunt simți și sunt conștienți, nu sunt adormiți. Sunt conștienți de durere, o privesc, o știu, ori pleacă cu ea, ori o lasă, ori o transformă, care sunt conștienți în astral. Aici era vorba de agonie, de luat parte din suflet. Susan Shields a dezvăluit lumii bucătăria ta internă. Ce simți acum față de astfel de femei care, văzându-ți ipocrizia, își smulgeau sariul și plecau în lume? Doritatea, severitatea, asta e specifică lor, ca entități, să supună sufletele. Nu era vorba de iubire, era vorba de supunere și disciplină. Ei nu erau învățați. Botezul secret al muribunzilor hinduși, cu o cârpă udă pe frunte. Îți dădeai seama că săvârșeai o violență spirituală asupra unui om în comă?
Chiar credeai că Dumnezeu va accepta un asemenea furt de suflete? Era foarte suflete între ei. Eu am vrea să sun ori din altui suflet, să transfer suflete de sub alt ordin, de sub alte entități mai vechi, către alte entități mai noi, să se reîncarneze în creștinism. De câte ori ai ținut personal acea cârpă? Și ce șopteai în latină? Mm. Te, Ca un simțe, mantru, deschideam portalul. te simțeai o Era hoață altă, într-un templu străin sau o stăpână a destinilor? mm, erau două, entitatea care își făcea treaba și avea nevoie suflete, partea mea de conștiință, care credeam că fac bine, într-o formă sau alta, spre o lume mai bună din cer, prin disciplina asta. Cum zice voi, disciplina draconică. Scriai în rapoarte către Vatican despre zeci de mii de suflete salvate. Mințeai pentru a obține finanțare sau te mințeau pe tine însăși pentru a justifica iadul pe care l-ai creat în Calcuta? Mm. Trebuia să dau socoteală cât te-am dat, cât te-am trimis. Câte suflete, Erau, nu? da, era o ierarhie. Nu-mi trimiteau bani, fiindcă știau că nu rezolv cu bani, fiindcă ei nu veneau la instituții luxoase, nu iubeau luxul. Mă mulam, băi, am zis că mă mulam pe ce era acolo. Haiti, 1981, stând lângă Duvalier, ai spus că el își iubește săracii. Chiar a fost așa? Era altă formă de organizare, aici mai liberă. Era suflet într-o comuniune, care era separată de noi și este separată. Altă formă de organizare mai liberă, tip tribal. Nu e o societate așa de mare, cum este India. Dacă în India nu i-a putut lua, nu i-a putut transfera prin imperialism, așa zis englez, de pe teră, a trebuit să vină, să venim pe ordinele astea, să le ia. Decorația ta, Ordinul Legiunii de Onoare, cât a costat concret în dolari din donațiile dictatorului? 1.000.000 de dolari. Călăul albanez care ucidea preoți, de ce tu, călăgăriță, ai depus o coroană la mormântul lui? A fost nostalgie după patrie sau venerație pentru mâna forte care știe să facă milioane, să sufere?
Decorația entităților. Preoții care au fost uciși au fost suflete. N-au putut să le supună. Au înțeles. Și băgau în ele lumina și se duceau în altă parte. Și m-am dus la entitate. Și am făcut un gest simbolic, sinonim cu cel al papei Paul, care așa zis și-a iertat călău, ca și cu o formă de iertare a călăului. Minciuni. Spuneai, nu întreb de un vin banii, îi iau pentru săraci, dar săracii primeau aspirină și ciorbă goală. Considerai că săracii sunt contul tău personal de decontare la Banca Vaticanului? Și eu decontam tot acolo. Și banii acolo s-au dus. Rezerva e acolo. Tot ce se face pentru a strânge acolo. Rezervele lor vreau să-ți construiască. Tot ce strâng să-și construiască viitorul așa cum vor ei. Să-și retransforme. 5% din donații ajungeau la oameni, 95% în seiful lui Vaticanului. Cum justifica această contabilitate în fața conștiinței tale? Atunci nu era conștiință, credeam că fac bine. Conștiința nu era activă. Mi-am pus întrebarea de ce n-ajung la. Dar dacă entitatea era activă, mi se părea normal să ajung acolo. Fiindcă ea trăiește. Partea asta trăiește acolo. E într-un alt corp. Deși a făcut depozitele la Vatican luând banii ăștia. Că pentru ei a luat. Să plătească locul. Să stea la Vatican în centru. Pe 5 corpuri. De aici înainte. Ai simțit că ești o pârghie financiară de influență asupra papei? Nu, îmi plăteam acea entitate. Își plătea locul acolo, în tron. Să aibă energie, existență, sufletele le avea de rezervă. Sus. Dar de ce nu vorbiți cu ea? Nu rezist aici. O să vorbim și cu ea. Ioan Paul al II-lea ți-a fost prieten sau ostatic? Mm. Se poate spune la nivelul ăsta prieten. Prieten ce cunoaște omenirea. Ele sunt înțelegeri. Sunt ierarhii. Eram într-o ierarhie. Că e sistemul. Entității. Draco reptiliană. Dihanii. Ai creat indulgențele secolului 20. Bogații plăteau, iar tu dădeai din cap, iertându-le păcatele.
Te simțeai intermediar dintre Dumnezeu și mafie sau pur și simplu un manager de vânzări de succes? Își plăteau zecioala ei. Bogații erau entitățile, își plăteau zeciuiala și o trimiteau la rezerva mare, la stăpân, ca entitate că puteau să trăiască în corpul fizic. Au de plătit zeciuieli. De ce, având încasări de miliarde, călgurițele tale continuau să trăiască în mizerie, cerșând orez pe străzi? Era o punere în scenă pentru presă sau te temeai că niște călgurițe sătule vor începe să gândească și să revolte? Erau multe forme, dar banii ajungeau la visteria centrală. Actele se anulau într-o formă sau alta. Ei nu ajungeau în mâinile mele să le folosesc. Așa a acumulat averii impresionante prin donații. 5% din donații se duc pe papamon, pretânjă zeciuiala entitățile în carcase umane, având energia sufletelor și rezervele pământului, urând informație de la suflete, făcând proiecte pe energia lor, pe informația lor ale sufletelor. Privind în urmă la legăturile tale cu hoții și criminalii, a existat măcar un donator ai cărui bani i-ai refuzat pentru că erau prea murdari? N-am difuzat niciun ban, fiindcă în afară banul însemna purificare și iertarea păcatelor, așa zis, prin donație. Pentru cauza sfântă, orice murdărie devine apă sfințită, nu? Da, așa credeam. Propria ta sănătate. De ce, propovăduind frumusețea durerii și refuzul tratamentului pentru săraci, tu însăți, la primul atac de cort, ai fugit, nu în colțul de rugăciune, ci în clinica de elită din Calcuta, iar apoi în SUA. Inima ta era mai valoroasă decât inima unui măturător din Mahala? Entitatea trebuia să plece undeva. Dacă era descoperită, era linșată. Ai Dacă era zburat, suflet, dacă era suflet, rămânea acolo. Dacă eram cu suflet, cu tot rămâneam acolo. Și pleca în direcție. Dar entitatea n-a fost lăsată, entitatea a fugit. Să mai țină corpul, să mai adune, să mai facă înțelegeri și după aia să-i se pregătească următorul corp.
ai zburat cu jetul privat al excrocului Keating, stând în fotoliu de pele cu un pahar de apă curată. Priveai de sus mahalalele. Ce gând te-a străbătut? Ce frumoși sunt în sărăcia lor sau slava Domnului că nu sunt acolo? Astea sunt gânduri mentale. Entitatea vrea să mă salveze. Salveze corpul, să fie protejată de spiritul și partea asta de conștiință, care interfera cu ființele umane și ființele umane și aș făcea treaba. Un alt program în sistem. Acum mai mare senior. Într-un cor de mare senior. Are ben. Cordonul mov. Tiara mov. Care a fost adevărata ta boală? Cardiologii vorbeau despre inimă, psihiatri despre grandomanie, iar tu însăși ce spui? Inima ta ți s-a oprit de bătrânețe sau din cauza rupturii dintre masca de sfântă și chipul de excroacă? Mai rezista corpul vibrației entității. A trăit destul în el. Vrea să mai trăiască. Dar nu s-a mai putut. Și atunci a pregătit alcool, de a mers în clinici. Să vadă cât mai trăiește corpul. S-a lămurit și a pregătit următoarea intrare în alt corp. Pentru asta a făcut toate. N-a putut fi bogat. A intrat pe alte formă de organizare. Să strângă bani. Să-și asigure corpuri. Scrisorile pe care ai cerut să fie arsă. În sufletul meu nu e nimic decât întuneric și frig. Acum, în post-existență, ai găsit lumină sau același gol înghețat este veșnica, veșnicie pentru cei ca tine? Atunci am vorbit cu adevărat partea mea spirituală și conștiința mea. Că era un corp. Am văzut că era gol, era entitate. Nu era bobocul. Sufletul era acolo, ca un copil, ca un boc, cu trena din spate, care era ținuți ca energie și a asigurat sufletele de la mine și pe celelalte. I le-a dus. 50 de ani fără Dumnezeu. Ai mințit milioane de oameni, promițându-L pe Hristos pe care tu însuți nu-L simțeai. Această ipocrizie a fost cea mai cumplită pedeapsă a ta încă din timpul vieții? Nu găsesc rezonanța întrebării, mai spun o dată. Să pierde esența.
Care a fost cea mai cumplită pedeapsa ta încă în timpul vieții? Hm, cea mai cumplită. Dacă vorbesc de aici, faptul când am luat-o pe Tereza și am dat bubu și am dat sufletul prin formele de supunere. Și că am ținut ca spirit și parte de conștiință entitatea în corpul fizic. Am susținut entitatea în corpul fizic. Vorbind de aici. În timpul vieții n-a fost nicio pedeapsă. Știam ce fac. Eram cu entitatea. Era totul calculat. În Europa nu mai puteam să păcălesc. A trebuit să plec în India, să păcălesc flete din altă. Și să-și asigure entitatea lor. A trebuit să formeze un alt ordin. Mm. Și acum de acolo conduce ordinul în lume. Deja e șef acum. Da. Zâmbetul este o mască, o mantie care acoperă totul. Dacă ai putea să-ți dai jos această mască acum, în fața mea, ce aș vedea de desubt? În corpul fizic, dacă te uiți atent și privești, era o mască, ochii goi. Și un O zâmbet entitate era. diferit. Scrutarea din privirea goală și neagră. Nu era lumina sufletelor. Cine știe să privească dincolo, da. Și acum dacă aș privi ce? Ce ai vedea? Fața unui fanatici sau o bătrână speriată care s-a jucat de-a sfințenia și nu s-a mai putut opri. Din afară, da. Din interior, o entitate care și-a urmărit scopurile. Sub o formă de organizație și organizare. În clipa morții, pe 5 septembrie 1997, când s-a stins lumina din ochi, ce ai văzut? Nu s-a stins nicio lumină din ochi. Lumina fizică s-a stins. Entitatea a plecat în alt loc și eu am fost dus sub forma asta energetică care mi-a format o decălugăriță energetică și m-au suprapus pe suflet. Și Te-au ca atare așteptat acei ce? care au plecat înaintea ta Da? cu Foarte? strigătele lor, Nu. celor cărora le-ai refuzat o înghițitură de morfină. Vedeam astea. Acum le văd. Vedeam doar un cerc cu lumini și cu imagini exaltând. Hologramă și iluzie.
și credeam că sunt sub protecția mea. Dar de fapt era suferința care le erau stoarse de energie. Direct sunt și acum. În 2016, Papa Francisc te-a canonizat cu o viteză record. Dacă sfințenia este imitarea lui Hristos, atunci pe cine a imitat Vaticanul canonizând o femeie care le refuza oamenilor calmantele? Mm. Entitatea și-a ocupat locul acolo ca ordin prin așa zis numele Tereza. Și-a ocupat locul ca ordin printre ei. Deci e ca și cum ar prinde definitiv. Entitatea și-a ocupat locul aici pe pământ în corpul fizic. Ce și-a asigurat raiul și partea mea de suflet și de ce sunt ca ființă a fost asigurată pe 1.000.000 de vieți. Care Călugărițele tale încă lucrează în toată lumea. Ce ai vrea să le spui acum, știind tot adevărul? sunt, Continuați-mi opera, strângeți bani, salvați suflete cu orice preț sau opriți-vă până nu e prea târziu. sunt entități. N-am ce să le spun. Le transmit sufletelor care acceptă. E un ordin. E dirijată. S-a făcut deja un ordin. Entitatea și are locul ei. Cardinalul care conduce ordinul de sus. E aceeași entitate și-a ocupat locul. A știu ce să facă. Da, a avut corpul meu de femeie. Și tot ce se lucrează, ca suflet nu pot să facă locurile astea. Să le păstreze, au minimul de igienă, minimul care vor să aducă confort în suflet. Nu mai pot fi folosit așa oricum. Iluzia binelui să se dăruiască pe sine. Nu prea mai există pe așa ceva. Și asta e o iluzie de a te dărui pe sine ca să scapi ce? Că ei produc suferința și sărăcia sufletelor și ei să-i salveze. E un cer vicios. O trădare de sine, nu? Da, Te consideri o victimă a sistemului Vaticanului, care ți-a folosit fanatismul pentru a spăla bani și pentru PR, sau ai fost o coautoare și beneficiare deplină a acestei înșelătorii globale? eu ca ființă n-am fost beneficiar, am fost folosit. Ei au beneficiat prin corpul care l-am susținut eu. Entitatea asta. Acum când văd din conștiința asta, aș putea să o trag la răspundere. Maica Tereza, ai iubit oamenii sau, Nu mai spune Tereza aici. să spun, bobocul? Da, Totuși, bobocul a iubit oamenii. hm. Când era în suflet simțea numele care îl avea.
Simțeam mai târziu. Era doar programul sistemului. Mai era sufletul, era închis, conștiința și spiritul primise-o entitatea și urma un sistem și un program și un sistem. Bine făcut, calculat la fiecare punct de a strânge și a acumula bani să-și asigure trai. Ce vrea acum Bobocul să transmită oamenilor care au suferit și suferă în continuare? Să nu se mai lase folosiți, să nu mai se mai dea spre o iluzie. Ei pot crea fericirea. Îți Pot crea putem, totul dacă conștientizează. Sistemul e tot mai aprig, mai ales că între timp văd prin lumina asta că s-a transformat și s-a adus foarte multă tehnologie și tot mai agresiv e. Subtil, dar agresiv în subtil. Nu mai atât de agresiv în fizic cât e în subtil. Iluzoriu. Și schimbă direcția. În fizic se vorbește altceva, dar în subconștient se formează o altă informație. Deci sunt mesaje subliminale codate. Pentru păcăleala subtilă. au fost mari conștientizările tale în această sesiune? Foarte mare. Mă reunesc. Partea mea Dorești, de pe tronul ăsta. dorești să-ți Da. transmit careva informație utilă pentru tine? Stând de vorbă cu voi, le-am primit pe toate. Prin fiecare informație a venit formele de conștiință și reuniuni. Mă reîntregesc cu partea asta de pe tron să pot să-i trag la răspundere într-o formă din lumină. Să văd ce pot face pentru suferințele care le-am trimis la închisoare. Uite, noi vom transmite informația din această sesiune de investigație pentru toți cei care își doresc să audă, să conștientizeze. Ce spui? O putem face și din numele tău? Da. Și în special le trimit către toate sufletele care sunt acolo. O trimit ca o bulă imensă să spargă sfera aia de metal, electronic, care curge electricitate prin ele. Zice că e cușcă Faraday, ca o cușcă Faraday, ca să înțelegeți voi. Să spargă carapacea, să pot să ajungă la ele. Am spart-o și ajunge informația la ele. Se Tereza duce, s-a anihilat, a o să rămas doar Bobocu.
Da, se anihilează în timp ordinul. Bine, Este doar comerț, nu mai este energia care era încărcată de mine și informația care urmau. Erau ceva ce recunoșteau sufletele. Am desfăcut trena asta care le căram pe trenă. Erau lipite de ea. S-a desfăcut. Agnes Gonja Boiagiu, îți mulțumesc pentru răspunsuri. Lasă-mă cu Elena la 3, 1, 2, 3. Elena, te deconectezi. Elena, cum te simți? Simt foarte bine, au avut niște conștientizări imense. A făcut reuniunea cu partea asta de pe tron. Va face Elena, acțiune formez. foarte, va Mhm. face o acțiune foarte mare. Nu se văd atât, nu se percepe atât în mod fizic, dar în astral va face acțiuni foarte mari. Da, Formez la 3 o sferă de vibrație surse primordiale. 1, 2, 3. da, O informez cu toate informația din această sesiune de investigație, cu toate conștientizările bobocului și la da, 3 expediez către toți cei care vor să aibă informații pentru a conștientiza 1, 2, 3. da. Așa, Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maximum. 1, 2, 3. Cum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. La un moment dat a Elena, simțit bine ai toată revenit. greutatea. A Da, simțit toată greutatea și corpul fizic am simțit ca o durere în tot corpul fizic, mai ales pe inimă și partea stângă. Când a conștientizat ca ființă. da. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru nu a pierde următoarele sesiuni.
Până în data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!